magazin, ca să ne dăm seama câți dintre pasageri vor plăti mai mult și cât vor plăti mai puțin, v-aș întreba câți dintre pasageri, potrivit studiilor dumneavoastră, duceau în avion bagajul de dimensiuni mari, cel pe care acum îl taxați, și câți duceau genul de bagaj mic care devine gratuit. Our estimate, which is based on the test route, is that up to 25% will carry the large bag. Estimarea noastră, pe baza testului pe care l-am făcut pe ruta respectivă, este că până la 25% vor lua cu ei geanta mare. So we have 12 million passengers per year, 3.5 million passengers. Deci dacă avem 12 milioane de pasageri pe an, asta înseamnă 3,5 milioane. 3 to 3.5, yeah. 3,5. Yeah. Întrebarea era câți cărau până acum genul ăsta de... Yeah, we had on our test route we reduced passengers taking a large bag by approximately 20%. So on that route, London-Katowice, we would have over a third of passengers. That was your question, right? Sorry, over a third of passengers who are carrying the large bag. That went down. Pe ruta test Londra-Katowice, numărul pasagerilor care aveau valiza mare s-a redus cu 20%, iar înainte o treime din pasageri duceau cu ei valiza mare. Și mai am o întrebare, dacă îmi permiteți, cu cât va crește profitabilitatea în medie pentru o cursă după introducerea noii politici de bagaje în cabină? It's a very difficult question to break it down per flight. Este o întrebare foarte dificilă ca să pot defalca pe fiecare zbor, pe fiecare cursă. Because it was already difficult to answer by one route. Pentru că deja era dificil să răspundem pe o singură rută, pe acea rută care a fost testată. So what we will do, we will monitor this, and in approximately half a year, up to 1 year, we will have very good solid figures for the entire network. But it is very clear that, I mean, you know how it is, less weight, less fuel, there will be an efficiency. Punctuality, time is money, will be another efficiency. There will be money collected, but there will also be money shared. So the main benefit is to have less time lost and to have less fuel spent. Vom monitoriza această situație și vom putea veni cu cifre mai exacte în 6 sau chiar 12 luni. Oricum vor exista beneficii clare, pentru că dacă greutatea se va reduce și cantitatea de carburant care este folosită. În plus, se va îmbunătăți și punctualitatea zborurilor noastre. Deci vom câștiga bani, vom colecta bani, însă vom împărți aceste beneficii. They just left because they heard that today is the last day to book with the old policy, so they like to travel with large bags and they don't want to pay for it, so they are going to book our flights. Ei au plecat acum din sală pentru că au aflat că aceasta este ultima zi în care pot să-și rezerve biletele sub vechea politică, așa că vor să profite de acum ca să poată să ducă cu ei la bord bagaje mai mari fără să plătească taxă. Any further questions? Alte întrebări? Mirabela Turan de la Ziarul Financiar. Câți dintre pasagerii dumneavoastră transportă bagaj la cală și dacă aveți date pentru România? Yeah. Not that many, surprisingly. Let me just see how it was this summer. Surprinzător, nu foarte mult, și vreau să mă uit acum să văd care au fost cifrele din această vară. Yeah. Less than 50%, maximum average would be, depending on the time of year, 50% of the passengers. În funcție de perioada din an, aproximativ 50% sau mai puțin de 50% dintre pasageri. But you are touching, your question is touching an issue that is really very interesting because Însă întrebarea dumneavoastră se referă la o chestiune foarte interesantă. When we did this test, one of the reasons this test was so important is that we thought passengers would migrate and say, I don't pay 10 euros to take the large bag, I pay 15 euros and can take 32 kilos. So that more people would check in bags. That's what we thought would happen.
Noi când am făcut acest test și motivul pentru care am considerat că acest test este foarte important este că consideram că foarte mulți pasageri vor migra. De exemplu, spuneam, în loc să plătesc 10 euro, mai bine plătesc 15 euro și îmi iau un bagaj mai mare, de 32 de kilograme. So what happened on the test route, and be in mind it was high season, the bookings of checked-in bags were pretty much the same like the year before. Și atunci când am făcut testul, într-o perioadă de vârf, ne-am dat seama că rezervările care sunt făcute cu bagaje la cală sunt cam aceleași ca și cu un an înainte. The biggest variation in certain weeks of these 5.5 weeks test was 1%. Iar variația, cea mai mare variație în această perioadă de 5 săptămâni și jumătate de test a fost de 1%. So something is happening here. People are really changing their behavior. People are thinking, do I need to travel with my kitchen furniture? Și acum lumea începe să se schimbe, oamenii încep să se gândeze, chiar trebuie să-mi iau toată mobila de bucătărie cu mine? Mobilata, I got the mobilata. So no mobilata. Deci fără mobilă. Further questions? Alte întrebări? Yeah, sir. Liniile aeriene au un sistem diferit, adică au prețuri diferite. Depinde de perioada în care se face rezervarea, liniile low cost. Aceasta înseamnă că nu veți încerca să scoateți 5 euro, de a recupera cei 5 euro, micșorând numărul de locuri la preț minim. No, that doesn't change. Foarte greu de controlat. Well, we can control it. So what happens is you fly cheaper if you book on a Monday. If you book on a Wednesday or on a Thursday, especially if you book at 6 a.m. Then you would pay for a flight on a Friday afternoon at 7 or 6. Those flights are more expensive. But regardless when you book, whatever fare there is on sale, there is a discount of 5 euros on that fare. Oricum, ideea este că zborurile vor deveni mai ieftine. De exemplu, în mod normal, dacă îți rezervi biletul miercuri sau joi la ora 6, este mai ieftin decât dacă l-ai rezerva vineri la ora 7 sau la ora 6. Însă acum, indiferent de momentul în care se efectuează rezervarea, se aplică acel discount. And if you then choose to fly light and to take the small bag, then you avoid paying another 10 euro. So this is really a way to make flying more affordable to consumers, to customers. Și în plus, dacă alegi să călătorești cu mai puțin bagaj, să-ți iei o geantă mai mică, atunci poți evita acea taxă de 10 euro. Deci acum zborul devine mult mai accesibil ca preț pentru pasageri. Întrebare. A crescut gradul de încărcare pe avion pe ruta test? Decreased. A scăzut. Yeah. I give you a number. I told you how much we would save with 100 kilo. We didn't save 100 kilo on each flight in the test. Vă spuneam cât am putea economisi cu o reducere de 100 de kilograme, însă vă pot spune că nu am economisit 100 de kilograme la fiecare zbor de pe ruta test. We saved almost 50 kilos per flight. Și am economisit cam 50. Load factor. Oh, okay, so what is the question about? Yeah, it's about the load factor, and what's the question of the load Dacă factor? a avut un efect treaba că pasagerul, dacă a influențat gradul de încărcare. If your load factor increased or decreased on that route? No, it was in line with the previous year, but I wouldn't be surprised that after this being rolled out that it increases for two reasons. First of all, our flights will become more comfortable and cheaper, so more reasons for you to fly. Acum a fost în linie cu cifra din anul anterior, însă nu m-ar mira dacă numărul de pasageri ar crește în urma introducerii acestei politici și asta din două motive, pentru că va fi mai confortabil și mai ieftin să călătorești. And second, in the world of aviation, you trust airlines that have good equipment, well-maintained green equipment, and it's clear that Wizz Air has that kind of equipment. And this is being now much more known because we are making this change over the entire network. We are becoming greener. People look at our records, look at our age of the fleet.
So this is supposed to increase our passenger figures as well, indirectly. Iar în industria aviației este extrem de important pentru companiile aeriene să aibă echipamente bune, care să fie bine întreținute, lucru care este valabil și pentru compania noastră. Iar cu această schimbare vom fi și mai atractivi, deoarece pasagerii se uită la vârsta aeronavelor, la cât de bine sunt întreținute, deci ne așteptăm ca aceasta să ducă și la o creștere. Many companies are designing green policies, are designing corporate social responsibility policies. Foarte multe companii dezvoltă politici de responsabilitate socială corporativă, de protecția mediului. And then if you factor in that you can change flights for a 10 € fee as often as you want, this will make Wizz Air the right choice. A green airline, an airline that is affordable even for small businesses. We believe actually that our innovation, not just this one, but all our innovations are set to put up our load factor that is already very good. Și bineînțeles, dacă ne gândim că pasagerii pot să-și schimbe rezervarea de câte ori doresc pentru o taxă de numai 10 €, coroborată cu faptul că suntem o companie verde și accesibilă chiar și pentru micile companii, atunci această inovație și toate celelalte inovații vor duce la o creștere a ratei de încărcare, care deja este foarte bună.